Ghionai Cilenti are 8 ani și ne va cânta piesa Scrisoare către Dumnezeu. Succes! Bună ziua! Câteodată aș vrea să scriu scrisoare, să spun ce simt, cum merge, să-mi spun și ce mă doare. Dar tu ești prea departe și poate mă primești. Oricum eu sunt o carte în care tu citești. Mai lasă-mi, Doamne, cerul, speranța și iubirea, și pâinea de pe masă, puterea, mântuirea. Mai lasă-mi și părinții, vreau să mă vadă mare, prin ei am rădăcină, un loc al meu sub soare. Am să-ți vorbesc în șoaptă, inima ta mă ascultă. Mai sunt copil în lacrimi și suferință multă. Nu-ți, Doamne, toate bune, cum sigur Tu ai vrea, din când în când privește și către lumea mea. Mai lasă-mi, Doamne, cerul, speranța și iubirea, și pâinea de pe masă, puterea, mântuirea. Mai lasă-mi și părinții, vreau să mă vad mare, prin ei am rădăcină.